Așa, că acum cât îl pornim numai pe priză și după aceea îl dăm ca să funcționeze el singur. Pornim. Îi trebuie cam 30 de secunde de pornim. Asta ca să nu ne curentăm, ca așa cum au curent, știi? Da, dă-l roapă împrejur, așa cât mai departe, e ca să vadă cum e. Ia-l! Dai! Ăsta cazul care a fost o friză, ăsta acum a fost o friză. Îl punem ăsta, dă-l așa pe jos, să se vadă tot. Asta. Pe jos, stăm pe stropul, pe diminutul cu lumea. Uite, acum îl pun astea jos, să se vadă toate. Filmează-le pe jos, decât să nu facă scurt. Ăla doi la oră. Dai un... Reflex. Dăm la cârpă, filmează cârpă. Hai. Atât. Asta. Ce spune? Stai. Acum mai punem un aparat de sumură. Filmează la aparat. Uite aici, auzi el. Înscrie la el. Hai. Hai că iar are filmarea 2 giga.
Păi,